Salutare și bine ați venit! După cum am promis în ultimul clip, astăzi o să punem totul în oglindă și o să vorbim din nou despre 6 motive, însă de data aceasta sunt 6 motive pentru care să cumperi o motocicletă nouă și nu una second hand. Hai să-i dăm drumul! Bun, primul motiv pentru care aș lua o motocicletă nouă este chiar acesta, că e nouă. Nu a mai mers nimeni cu ea și cum o păstrezi, așa o ai. Dacă o întreții foarte bine, te va duce foarte mulți ani de aici înainte, fără probleme. O motocicletă nouă, frate, e nouă, are 0 km și cum o întreții, așa va merge cu tine ani de zile de aici înainte. Și bineînțeles, fiind nouă, ai onoarea să fii primul care o să cadă cu ea. Ok, hai să trecem la motivul numărul 2. Motivul numărul 2 se leagă de personalizare. Și atunci când îți cumperi o motocicletă nouă, este foarte important să o faci a ta, deoarece o motocicletă care ai personalizat-o cum vrei tu, este o extensie a personalității tale. Fabricanții pun la dispoziție foarte multe lucruri și foarte multe accesorii când îți cumperi o motocicletă nouă, inclusiv ce dimensiune să aibă șaua, ce înălțime, dacă vrei șa joasă, șa înaltă, tot felul de brizbrizuri de astea electronice, dacă vrei controlul tracțiunii, dacă vrei cornering ABS și tot felul de chestii de genul care, din punctul meu de vedere, sunt utile. Și cel mai important, poți alegi ce culoare să aibă. Și credeți-mă, culoarea este foarte importantă deoarece îți schimbă cu totul percepția asupra unui lucru. Bun, trecem mai departe, motivul numărul 3. Și aici vreau să vorbesc despre garanție. Știu, ieri am vorbit un pic despre garanție. În clipul precedent am spus că o garanție poate uneori să implice anumite costuri suplimentare atunci când vorbim despre mentenanța motocicletei, pentru că ești obligat să te duci de cele mai multe ori la un service recomandat de ei sau chiar la reprezentanța lor. Însă, dacă motocicleta are vreun defect de fabricație sau se strică ceva la ea în primii ani când ai garanție, băieții aia, tot aia care îți iau bani în plus pentru mentenanță, îți vor repara motocicleta și o vor face gratuit pe banii producătorului. Chestia asta e un lucru foarte important, deoarece dacă vă amintiți din nou din clipul precedent, exemplu cu KTM și etrierii aia de frână care se stricau, e bine, acolo KTM a înlocuit piesele respective pe banii lor. Deci, garanția uneori este chiar foarte utilă. Iar faptul că totuși producătorul te obligă să te duci la un serviciu autorizat atunci când e trecut în manual la intervalul respectiv de kilometri, cumva te obligă să ai grijă cum trebuie de motocicleta respectivă. Și e tot în interesul tău, pentru că dacă ai grijă de motocicletă, atunci și ea o să aibă grijă de tine foarte mulți ani de aici înainte, exact cum spuneam mai devreme. Ok, și trecem la subiectul numărul 4. O motocicletă nouă este mult mai sigură decât una veche. Nu vă luați după tot ce zic toți cretinii pe internet. O motocicletă nouă este mult mai sigură. Toate sistemele astea de siguranță, precum controlul tracțiunii, ABS, cornering ABS și tot felul de sisteme de genul ăsta, chiar îți pot salva viața, deoarece în anumite situații limită, ele te pot ajuta să menții controlul asupra motocicletei. Și asta te poate ajuta să eviți un accident sau să reduci gravitatea unui accident. Chestia asta chiar salvează vieți. De ce credeți că există control tracțiunii și alte sisteme electronice pe motocicletele de MotoGP? Dacă nu erau atât de bune și nu erau utile, nu le puneau acolo, nu? Hai să fim serioși. Știu că pe internet sunt foarte mulți dobitoci care spun că nu, domne, motocicleta clasică fără ABS e cea mai bună pentru că nu te încurcă. Căcat. Nu există așa ceva, nu vă luați după toți proștii, motocicletele noi sunt mult mai bune și chiar îți salvează viața. Sunt și mai ușor de condus și în secolul ăsta cu tehnologia pe care avem, ar fi păcat să nu profităm de ea. Iar acum să lăsați comentarii acolo și să dați cu hate și să spuneți că nu e așa, că Hornetul vostru din 2002 e perfect și nu-i lipsește nimic. Ok, în fire. Trecem mai departe, motivul numărul 5. Aici o să fiu foarte rapid, motocicletele noi au suspensii mai bune și frâne mai bune, ceea ce înseamnă că sunt mult mai manevrabile și mai confortabile. E simplu. Bun, hai să trecem mai departe la ultimul motiv de pe listă și anume motivul numărul 6. Acesta este foarte subiectiv, este mai mult părerea mea și anume faptul că motocicletele noi arată mult mai bine decât motocicletele vechi. Și aici putem să vorbim inclusiv de motociclete clasice, pentru că am testat o motocicletă clasică, am testat Royal Enfield Interceptor și, fraților, e genială. Arată super bine, de multe ori cafe racer-urile astea noi arată chiar mai bine decât o motocicletă clasică. Interceptorul care l-am testat este dovada vie și o să vă las un link în descriere să vedeți clipul respectiv. A fost super bine, super demențial, mi-a plăcut enorm de mult motocicleta aia. Însă și celelalte motociclete, vitezanele noi, motocicletele de adventure și toate cele arată demențial față de alea vechi. Adică dacă iau un GS din 2004 și îl compar cu un GS de acum, arată mult mai bine ăsta de acum. Clar, nu există îndoială.
Și nu numai. Orice motocicletă arată mult mai bine, se simte mai bine, confortul e mult mai ridicat și designul e mult mai plăcut. Și ca să termin o dată acest subiect pentru totdeauna, motociclete noi versus CH, o să vă zic părerea mea și anume că dacă eu aș avea banii, mi-aș cumpăra oricând o motocicletă nouă față de una CH. Punct. Pa!